Ionuță vrea să se îmbogățească în timpul pandemiei de coronavirus. Nicu oferă bani cu împrumut. Vezi ce primește la schimb. Fiul lui Nicolae Guțăt vrea să se îmbogățească din tranzacțiile cu mașini. Fiul lui Nicolae Guțăt vrea să se îmbogățească, astfel că își încearcă norocul în diverse afaceri. Zilele trecute, el a dat următorul anunț: Amaneta Auto, te așteptăm cu bani. Diferite variante de împrumut. Astfel, Nicu Guță le oferă împrumuturi celor care au nevoie de bani în această perioadă a pandemiei și care, în schimb, îi lasă acestui agaj mașina personală. Nicu e specializat în tranzacții auto, pentru că vinde autoturisme la mâna a doua de aproape un an. Fiul lui Nicolae Guță vrea să se îmbogățească. Are și alte afaceri. Nicu se ocupă de afacerile imobiliare ale familiei, fiind trimis de tatăl său la Timișoara să vândă vila pe care acesta a ridicat-o într-un cartier rezidențial. Mai mult, Nicu a deschis, recent, și un fast food în Petroșani. Punctele foarte activ și pe internet, acolo unde vinde diverse gadgeturi. Van telefoane și tablete second hand în stare foarte bună, la prețuri rezonabile, a anunțat fiul lui Guță pe pagina sa de Facebook.